Salutare mea și bine v-am găsit la un prim episod de pe acest canal de The Bridges. Jucăm desigur cu contul prietenului meu. Și oameni, o să-mi iau și eu un cont premium acum, adică nu acum. Hai că vreau să băguiesc așa, de fapt nu pot. O să-mi iau și eu un cont premium, vă asigur, cu skin-ul meu, cu tot. Hai. Hop. Prima oară luăm lemn. Văd că sunt români. Da, sunt români. Pe ce server mai sunt români? Da, mai sunt. Și un pic de coal. Ok. Și să mă iertați dacă se vede sus faza aia cu action atunci când filmez, pentru că no, e tu, el, că mie și așa nu mai trebuie. Ok, boys. Bun. Așa. Hai bă. Ia și tu poți de aici. Găsiți-ați minerări, băi. Și noi să găsim și noi un pic de iron. Și foarte fericit dacă am găsit. Hai mă. Ia uite. Trebuie să mai fie. Bine. Nu, că ești și prost. Putem. Uite că putem. Puteți să le sparge cu târnăcopul de piatră. What the fuck? Băi. Cred că nu facem o alegere bună dacă ne facem... Nu, dacă ne facem târnăcop de diamant. Dar o alegere bună deloc nu facem. Hai mă! No, aici nu mai este iron nici dacă îl chiroși la popă. Ok. Ba, boys, am găsit și noi 3 diamante. Diamant. Hai bă! Ce aici? Ce prost. 4 diamante! Diamant! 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 Mai băiete, eu nu sunt ca și alții, așa că mulțumesc și mie pentru iron. Să fie într-un ceas bun. Ne vedem la anul. Pa, pa!
Uite așa, uite așa și uite așa. Bun. Punem la prăjit. Ok. Își niște lemn de pe jos, hai să culegem. Dacă mă întrebați ce textură e, cred că o să o las link-ul în descriere. De la textură, cred. Hai mă, nu că mă. Eu mă și aproviționez. Ăla merge deja în mijloc. What the fuck? Deci ăia deja merg în mijloc, bă, de ăștia de noștri. Știți ceva? Don't fuck mai. Tocmai am pus niște iron la făcut. Unde este ironul? I don't fuck. Știi ceva? Ia uite, fraților. Uite, bă, boss. Uite, bă. Uite, boss. Credeți că e sărac, mă? Uite. Găsesc iron. Cât mă umple, uite. Ok, nu vreau să găsesc nimic. Bă, ce mai nașpa lucru ai acum? Nu să-mi fac o sevedeamă și mă duc până la mijloc, dar nu... Ia uite, fraților. Că la mine mi l-o spart careva. Acum ar fi cea să fie acolo, știi? Da. În visele de Aladin și Paladin. Bun. Ce să vedem și mereu în mijloc. Ia uite. Chiar nu înțeleg rostul. Dar... Eu ce echipez? Ah. Mulțumesc. Ce scriu? Iron? Iron? Red Jace.
ești, dar tu... Hai mă că fiind podurile mă și o să mină, mă. Mă duc fără armură, fără nimic. Mergem. Ca toți oamenii, mă. Crești noi un pic de cărniță. Hai, mă, că... Hai. Yeah, bitch. Bitches. Bun, ok, dar... Ok, am murit. Bun, eu cred că cam atât și cu acest episod. Cam atât. Da? Vă rog să lăsați un like, un share și noi totuși, da, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Și o să-l postez, nu? Pa, pa!